Salut! În prezentarea de astăzi vei descoperi acest pistol de lipit cu fludor sau cositor pe baterie de la Soldinger, care 100% ți este de folos, deoarece îl poți folosi în orice loc. Acesta vine în pachet cu un manual ce conține informații tehnice și instrucțiuni pentru utilizarea lui în siguranță. Pistolul de lipit nu conține în pachet bateria, dar este compatibil cu majoritatea producătorilor de scule electrice pe baterie. Acest capăt din vârful pistolului de lipit se poate fixa în mai multe poziții, de asemenea el se poate și schimba. Modelul prezentat de mine în acest video este compatibil cu toate bateriile litiu-ion de la sculele Bosch între 14 și 18 V. Aceste baterii se fixează aici în partea de sus foarte simplu, voi prezenta imediat. În acest pachet mai sunt câteva capete de rezervă, de asemenea mai poți cumpăra altele de pe magazinul online sau îți poți confecționa tu singur unele. Voi face și eu asta în cele ce urmează și îți prezint cum și din ce se pot face. În magazinul online, pe lângă cel prezentat de mine, compatibil cu toate bateriile de la sculele Bosch, mai există și alte modele compatibile cu alți producători de scule, cum ar fi pistolul de lipit compatibil cu bateriile litiu-ion de la DeWalt între 18 și 20 de V. Al treilea este pistolul de lipit compatibil cu bateriile litiu-ion de la Makita între 14 și 18 V. Al patrulea este compatibil cu bateriile de la Parkside de 20 de V. Al cincelea este compatibil cu bateriile de la Milwaukee de 18 V. Iar al șaselea pistol de lipit este compatibil cu bateriile litiu-ion de la X-Tool de 20 de V. Îți poți cumpăra și tu acest pistol de lipit foarte util intrând pe linkul din descrierea acestui video. Pistolul de lipit mai are pe el un buton de pornire-oprire și un LED. Mai devreme ți-am spus că modelul pe care îl am eu este compatibil cu bateriile de la Bosch. A mea este de 18 V litiu-ion și se montează foarte simplu aici în partea de sus a pistolului de lipit. Se observă? Acest LED se aprinde când pistolul de lipit este pornit. Greutatea acestui pistol de lipit de la Soldinger este de 400 de grame fără baterie, iar puterea lui este de 100 de W. În continuare îi fac un test acestui pistol de lipit. Voi lipi cu fludor acest conductor lițat de 2,5 mm. Pe lângă lipitura unui conductor cu fludor, poți folosi acest pistol de lipit pentru multe altele, cum ar fi lipitura unei benzi LED, lipitura și dezlipirea unor componente de pe o placă electronică, plus multe altele. Am făcut primul test și se observă cât de bine s-au lipit conductorii. Pentru a izola lipitura, poți folosi, pe lângă banda izolatoare din PVC, acest tub numit varnish sau termocontractibil. Sunt foarte impresionat deoarece pistolul de lipit se încinge foarte repede, topește fludorul imediat. Acest cap de lipit al pistolului se poate confecționa foarte ușor dintr-un conductor de 1,5 mm brut de cupru. Am realizat și eu unul, îl voi înlocui pe cel original, apoi îl testez să văd cât de bun este.
Am luat ca exemplu un alt conductor lițat pentru a testa noul cap de lipit făcut de mine. Observi și tu cât de repede se încinge pistolul de lipit și cât de bine se distribuie fludurul pe lipitură. Dacă vrei să cumperi și tu acest pistol de lipit, intră pe linkul din descrierea acestui video și alegeți varianta compatibilă cu bateriile de la sculele tale. Procedezi și aici ca în exemplul anterior, izolând lipitura cu tub varnish. Ce îmi place la acest pistol de lipit este că funcționează pe baterie, nu ai nevoie să îl alimentezi de la o priză și ajunge la temperatura de topire a fludurului extrem de repede. Ai observat și tu că acest cap de lipit confecționat de mine este foarte bun, pistolul de lipit îl încinge foarte repede. După ce am terminat de făcut lipitura, bateria se poate lăsa conectată pe el sau o poți scoate foarte ușor pentru a o utiliza la sculele tale Bosch. Dă-i un like dacă produsul și prezentarea mea ți-a plăcut, scrie-mi în comentarii dacă ai vreo întrebare legată de acest produs, alătură-te acestui canal dacă apreciezi munca mea de aici. Eu îți mulțumesc pentru vizionare și îți recomand să vezi și o altă prezentare sau un alt video tutorial printr-un click pe una din ferestrele de pe ecran.